Salut, prieteni! Eu știu că există două tipuri de oameni, normali și nebuni. Dar ce nu am știut până încoace e că există și oameni o zi nebuni și o zi normali. Da, frate, aveam la mine în sat un astfel de om. Eu normal îl știam de când am început să ies în drum, adică pe la 8-9 ani, că ieșea pe la deal, că se plictisea acasă și să ne chinuie pe noi. Nu ieșeam bine în drum, că apărea Manex. Ăsta era un om foarte ciudat, la vreo 55-60 de ani, cu o față de parcă era continuu bătut și la ce bine mirosea nu puteai sta lângă el, adică mirosea într-un hal de leșinai. Și un lucru foarte important era că nu-i plăcea deloc să-i spui bufniță. Nu știu de ce, dar dacă îi spuneai, te fugărea. Ăștia erau: bufniță, tu de ce e ziua? Nu trebuie noaptea? De ce nu cânti ca o bufniță? Nu ai voce sau ce? Sau lasă spenele să crească? Nu vrei să zbori sau ce? El toată ziua auzea de-astea. Driulu a trecut pe lângă casa lui și era și bufnițoi acolo. Driulu avea vreo 18 ani și era șmecher. Și a spus bufniță. Ăsta era: buf, care-i treaba? Ăsta s-a enervat și a început să-l bată. Driulu avea venit de la baloți. L-a luat într-o serie și l-a băgat în gard. Ăsta a făcut pe el de frică și a tăcut din gură. Sau altădată eram la magazin și era și Manexuțu pe acolo. Ca de obicei, l-a cersit câte un pahar de vin, o țigară, o treabă și ce-mi vine mie? Să-l strig bufniță. Și l-am strigat. Ce ai, tati? După ce l-am strigat, nu am mai luat-o pe la deal unde trebuia să mă duc acasă. Am fugit la vale, altundeva. De ce? Am fugit la vale pentru că la deal era el și nu mă lăsa să trec. Ce mama lui era să fac? M-am dus mai la vale și am așteptat acolo. Am stat o oră, 2, 3, dar nu mai puteam sta așa mult. Am luat-o ușor pe lângă gard și în apropierea lui am luat-o la fugă. Ce să mai fac? Nu mai avea ce să mai facă. A încercat el ceva, dar evident că nu i-a ieșit. În fine, era o zi senine de vară în satul nostru liniștit, iar eu, rapperul, ne plimbam pe străzile pierdute. Râdeam și povesteam, încercând să ne bucurăm de acea zi minunată. În timp ce ne apropiam de marginea satului, l-am observat pe Manex stând pe varandra lui, cu mâinile ridicate la cer și privind în zare. Lui îi plăcea să fie lăsat în pace. Cu toate acestea, în acea zi ceva nu era în regulă. Cu fiecare pas pe care îl făceam, simțeam că privirea lui Manex se îndreaptă spre noi cu un aer de ostenitate. Rapperul, probabil plictisit de viața lui, zice: bă, ce zici dacă îl stric pe Manex, bufliță? Ce ai, bă, ești un bun la cap? Nu stă bine cu capul fără nicio gaură? Sau ce? Ha? Nu, bă, doar să fac puțin mișto de el. Știi că ăsta se supără din orice, nu? Da, dar mai bine lasă-l în pace, nu vreau să fiu fugărit. Sau mai rău să-mi iau o piartă între tăcuță. Nu, bă, eu îi zic. Nu, dar ce să mai fac? Ia o bufniță, acum fugi, nu mai sta. Bufnița, pentru câteva secunde, nu și-a dat seama ce s-a întâmplat. Continuând să ne plimbăm, au hotărât să mergem pe un drum mai puțin frecventat, sperând că Manex nu ne va băga în seamă. Dar ne-am înșelat amarnic. Într-o clipă am auzit un zgomot asurzitor și o piatră a trecut pe lângă mine la o distanță periculoasă. M-am întors și am văzut că Manex stătea acolo cu altă piatră în mână. Gata să arunce din nou. Ce faci, Manex? Am strigat eu, încercând să înțeleg ce se întâmplă. El nu a răspuns, ci a ridicat piatra pentru a doua încercare. Era clar că era supărat și că voia să ne alunge. Ne-am întors rapid și am început să alergăm înapoi spre centrul satului, evitând cu greu loviturile lui Manex. Am intrat pe o uliță, unde ce să vezi, frate? Manex ne-a așteptat cu piatra și acolo. Bă, nu venea să cred că el este și acolo. În capul meu erau doar calcule cum a ajuns acolo. Dar nu am mai calculat așa mult și direct am fugit acasă. N-am mai stat prin gânduri. Rapperul la casa lui, eu la casa mea. Și cam aici s-a încheiat povestea noastră. Până data viitoare, nu uita să te uiți și la următoarea poveste cum te-ai uitat acum, la fel de în formă. Și mulțumesc că mă urmărești în continuare. Până data viitoare, totul bine!